Ai fost vreodată expus discriminării? Pentru ce motive? Rasă, etnie, vârstă, categorie socială, orientare sexuală, convingeri, handicap, religie, boală. Legislația Uniunii Europene promovează drepturile fundamentale ale omului și vizează combaterea formelor de discriminare prin mai multe directive. În România, nediscriminarea este reglementată printr-o ordonanță de guvern. Discriminarea este însă amendată și de legi precum Codul Muncii, Codul Civil, Codul Penal, Legea Egalității de Șanse între femei și bărbați sau Legea Audiovizualului. Puțini oameni expuși diferitelor forme de discriminare știu cum ar putea acționa să se apere. Consiliul Național de Combatere a Discriminării este autoritatea publică abilitată să prevină, monitorizeze, constate și sancționeze faptele de discriminare ale persoanelor sau ale instituțiilor statului. Hotărârile CNCD vizează orice domeniu în care se manifestă fie discriminarea directă, indirectă sau multiplă, fie dispoziția de a discrimina, hărțuirea și victimizarea. CNCD a fost perceput ca organismul de la care politicienii la putere și instituțiile statului pot cumpăra indulgență, în timp ce alte categorii de cetățeni primesc sancțiuni. Un exemplu este cazul politicianului Traian Băsescu, care a primit indulgențe când era președintele României, dar a fost amendat când a pierdut puterea supremă în stat. La 20 de ani de la înființare, CNCD se laudă cu peste 12.000 de petiții, mai mult de 340 de autosesizări, peste 1.750 de cazuri de discriminare identificate și peste 15.000 de puncte de vedere exprimate. Care este dinamica non-discriminării în România? Cel mai recent raport de țară al Comisiei Europene n-a remarcat inițiative promițătoare la nivelul politicilor publice. În anul 2020, discriminarea s-a manifestat acut în societatea românească. La Ditrău, 200 de localnici au cerut concedierea a 2 brutari sri-lankezi, iar la Botoșani, alți 36 de sri-lankezi au fost concediați dintr-o fabrică, apoi abandonați pe aeroportul Otopeni. Doar intervenția promptă a ministrului muncii a detenționat situațiile. Tot în primăvară, minoritatea romă și românii întorși din diaspora au fost învinuiți de propagarea virusului SARS-CoV-2 alături de imigranți. La începutul iernii, opinia publică era însă mult mai neliniștită de virusul discriminării care apăruse în rândul politicienilor. Un nou partid de orientare conservator-naționalistă a intrat în Parlament. Membrii partidului au discursuri de ură, discriminare etnică, xenofobie și misoginism. CNCD a întârziat să se exprime în legătură cu manifestările inechitabile ale membrilor noului partid. În schimb, a luat poziție față de un incident petrecut în spațiul european, când arbitrul internațional Colțescu s-a exprimat nepotrivit la adresa unui antrenor de culoare în timpul unui meci de fotbal. Ce faci dacă te simți discriminat în România? CNCD explică pașii pe înțelesul oricui. Primul pas. Trimiterea unei petiții către CNCD cu detalii relevante despre situație, victimă și discriminator. Pasul 2. CNCD analizează și soluționează plângerea în 90 de zile. Pasul 3. CNCD poate sancționa cazurile dovedite de discriminare cu avertisment sau amendă după caz. Un singur lucru nu explică clar: procedura de urmat dacă o instituție a statului aplică reguli discriminatorii față de dreptul de libertate a conștiinței. Orice cetățean are dreptul de a sesiza simultan CNCD, să apeleze la un mediator sau la instanță pentru una și aceeași cauză. Deși are multe pârghii la dispoziție, omul de rând nu știe ce să aleagă. Un prim pas spre clarificare ar fi educația. Recent, alături de Institutul pentru Politici Publice, CNCD a lansat programul Combaterea discriminării în clasă. Cunoașterea instrumentelor antidiscriminare va ajunge așadar în școli. Pe lângă elevi și profesori, beneficiari vor fi și părinții.